Salutare, lumea, și v-am găsit în primul episod de Five Freddy's 5. Five Freddy's 2. Abia aștept să apară 5. Trebuie să dăm puțin. Așa, să nu se aude nimic. Dar, aici ăștia o să nu sperie. Toi Bunny, Toi Chica și Toi Freddy. Dar știți ce-mi place? Băi, aici. Băi. Bă, Mangle. Bă, Foxy, nu? Oh my god. What? Ăștia aici sunt Diner distruși. Diner Chica, Diner Freddy și Diner Freddy. Diner Badon. Ăștia sunt distruși. Oh my. Fuck yourself. Fuck yourself. Minecraft. Bă, de ce nu apare Fox în loc de Mangle? Că-i prost. Ei, nu e prost, Scott, dar ar trebui să pună mai bine pe Fox în loc de Mangle. Mangle nu prea merge. Așa. Fox e mai special decât Mangle. Bă, dar uite, Freddy pare albastru, că nu e lumina prins. Dispărut, nu? Până a dispărut. Ei, dar nu trebuie neapărat să aprind lumina aici. Dar e tare că au pus și pe cameră să aprind lumina. Mișto. Trebuie să ne mișcăm repede. Adică Bunny. Știm un lucru. Dar Bunny poate să apară aici. Aici nu poate să apară. Bunny aici poate să apară. Bunny aici poate să apară. Aici nu. Bunny nu poate. Bunny nu poate aici. Bunny deci. Oh my god. Music box. Deci că a dispărut. Ceva a dispărut. Uite, Bunny poate să apară aici. Aici. Și aici poate să apară. Dar Chica poate să apară aici. Aici. Și Diner să apară aici. Aici poate să apară Chica, că deja apare. Chica mai e pe acolo aici. În polul ăla. Și nervoasă. Uite, uite. Doi sunt departe. Adică, opa. Ce-am zis că sunt departe? Cum, unde sunt? Unde-i banii? Fac yourself. Bă, ce? Mai fac? My god. Au. Uite pe Chica. Bă, asta vrea deja să intre. Asta deja vrea în aer vent să intre. Nesimțită. Opa, de Puppet. Dacă scapă de Puppet, ești ca și mort. Nu mai ai ce face. E bine. Aici, că-i banii, o să se ducă și el. Și ca
dacă a dispărut de aici, sigur e aici. Și banii dacă a dispărut de aici, sigur e aici. Și înseamnă că sunt foarte aproape de mine. Dar știi cum? Deci, ci că ei sunt aici. Intră pe aici și aici, bara asta de aici, de lângă asta, este aer ventul. Și ei dacă mai se aude încă o dată pașii lor, înseamnă că sunt aici. Și trebuie să vii repede, ca să îți pui masca. Da, trebuie să dăm și noi puțin să nu Dacă cineva a plecat de aici, suntem ca și noi. Să stăm pe ăștia. Nu pe departe. E greu să încerc să fie. Și mi s-a dus din baterie mult. Oare ce face când se consumă bateria? Oare sare Freddy vrea pe tine? Da, mi-a Freddy parcă. Uite, mie, asta parcă zici că e fată. Asta nu e. Uite, e fâcă. Să nu dispărăm. Cred că dacă ții lumina este un nou. Trebuie să te promeni. Și pe departe cum poți. Nu trebuie să treacă de asta. Vă așteptăm următorul de Five Nights at Freddy's 2. La revedere!